Vine mosul cu masca. Nu, pe vorbește, tati. Vorbiți. Alo. Ce fac? Bine. Tu ce fac? Bine, tu? Uite. Auzi, mâine o să vii la noi. Cine vine, tati? Nu știu. Mâine vii la noi. Cum asta? Da. Mâine vii la noi. Carina? Da. Mâine vii la noi. Da? La bine, la pa. Pa. Te dau pe Paula. Da. La bine. Ala, ce faci, Carina? Tu ce faci? Cam aici, acasă. Mă joc cu Florina, acasă. Alo, ce faci, Carina? Stai la noi. Da. Bine, tu dragă. Bine, hai, dragă-te și hai la noi. Eu nu pot. De ce nu poți? Mama. Unde ești? Cu mama? Da. La bine, la pa. Da, ok. Ok? Îl sună pe Bobby. Bobby. Alo, ce faci, Carina? Bobby, Rica. Bine, vin, dar mâine. Mâine vin. Tu ce faci? Acasă, în America. Bună, eu sunt Nancy. Cine a vorbit? Vitor. Nu. Sună pe Bobby. Alo, Carina, ești acolo? Cine a vorbit? Ura, sunt Nancy. Cine a vorbit? Bobby. Ba nu, că am auzit că o cheamă Nancy. Deci, da. Vii ca tu. Bine. Uriașă. Să-ți supără-te pe el. Zici Fifi. Nu Fifi. Bine, te iubesc, iombe. Pa. Bine, am vorbit la tine. Pa. Bine, la pa. Ok? Da, de ce? Sunt Vitor. Sună mai bine pe Meta. De film, de teatru. Dai să la Nancy să vorbească. Și o Meta. Alo, ce faci, Carina? Bine? Eu dai să vorbesc un pic cu Nancy, că am auzit că o venit acasă la voi. Bine, Meta. Bine, Meta. Alo, Meta, salut, ce faci? Da, faci mâncare? Ce mâncare? Plăcinte, asta mi-a plăcea mie. Bine, papa. Eu. Tati, filmează-mă și pe mine. Și pe tine. Ce fac? Aici fac mâncare zacuscă. O tură din nou. Hai, spune-o, Carina. Meta, da. Vii ca tu. Nu pot, că fac zacuscă pentru mine, Florina, Vita și Oco. Da, Oco. Dar nu e acasă la mine încă, că vine imediat, eu sunt Meta. Nu știi că n-ai sunat, Nini. Nici Nini nu e acasă. Ava? Da, Ava. E acasă. Ava? Da, ce faci, Carina? Tu ce faci? Pe la Meta mă pregătesc de dansul. Alo? Carina? Auzi? Carina, mă auzi? Carina? Carina, vreau să vorbesc cu tine, Nancy. Carina, vreau să vorbesc cu tine, Paula. Alo, ce faci, Carina? Eu mă îmbrac de dansuri, că merg la dansuri pe fărare. Moșu. Alo, Carina, nu mă zice Moșu. Ține-mă pe Nancy, că am auzit. Carina, o zis Paula să eu dai pe Nancy. Alo.